Salutare, eu sunt Darja și să fie primul video creativ pe acest canal. Mergem și dăm torturi la oameni. A venit și poliția, că trebuie să mergem, nu știu de ce. A venit o fată poliție și a venit așa cu ochii negri. Nu mai putea, poftim, sunărim. Da, noi suntem brutari. Sunt torturi la vecinii noștri. Veniți, cumpărați, deci avem bani. Să știți, torturile astea sunt gratis. Poftim și tu tort. Stai să-ți duc tort. Așa, ai și tu tort. Da, veniți la mine la bruterie, cea mai bună bruterie. Cam jale cu lecuitorii aici. Hai să mergem că trebuie să dormim. Eu las restaurantul deschis non-stop. Da, e închis, ne-am asigurat. Mergem să dormim. Ne intră peretele și floare în cap. Și mâine mergem la poliție, dar nu o să mergem. Pentru că era o factură. O factură de ce n-am plătit lumina. Dar mi-e frică. Mi-e frică. E scumpă factura pentru că trebuie să las becul aprins, că mi-e frică de întuneric. Pentru voi o să sting becul. Plâng. Să sting. Mi-e frică și ceasul e 11 noaptea în joc. Da, am filmat de 2 minute, chiar puțin. Chiar puțin. Wow, nici multă baterie la laptop nu mai am. Stăm acum 1 minut, 2. Ce fac acum? Ceasul e 12 seara. E 12 seara, e 12 seara. Noi nu înțelegem. Este Crăciun. Glumeam, Crăciunul a trecut de când. Da, hai să ne îmbrăcăm în bijamale. Ia vedeți aici schimbare de loc în 3. Nu, ia uitați-vă. Stați că e de groază. Uitați-vă în 3. Ia vedeți în 3. Nu, 3, 2, 1. Și gata, stai schimbați. Și acum mergem, nu ieșim de pe joc. Era să închid filmarea. Hai să mergem în cameră. Yeah! Stăm bebe. Noi suntem de fapt copii. Afacerea noastră. Pentru că avem o leac și facem 18 ani în jocul acesta. Bine, nu. Am 10 ani și în joc și aici. Îți begurez în ceasul 2 seara. Eu nu vorbesc. Da, e 2 seara, ne ajunge. Hai să mergem afară. Pentru că avem treabă, vin clienții. Dacă vin, cred că nu vine niciun client. Și dacă vine, eu sunt plecat de acasă. O să fie păcat. Hai să mergem peștili. Nu știu, cringe ca sneak. Saltare peștili. Nu mai pot, cât de amuzant e sneak. Da, vine să vă las un tort la comandă. Și ca să nu mai ieși banii, o să-ți dau bani.
Iei! Hai, papa, iei, gata. Ai luat. Măcar cineva acasă? Lui ăsta nu o să-i dăm, lui asta. Pentru că uite-te cum arată. Dacă te uiți la acest videoclip, cred că ești din America, nu și din România. La fel și tu. Deschideți poliția! Hai că poliția. Dar cum, bă? Ce s-a văzut că a căzut cer aici? În fine, bă, cât de bogat să fii, să ai bani ăștia, uitați-vă câți bani aici. Billie Eilish. Billie Eilish? Aici stă Billie Eilish. What the... Cum să stă aici Billie Eilish? Billie Eilish. Și asta șefuiește. Sunt în pijamale? Scuzați. Hai să mergem să ne schimbăm. Ne luăm astea, ne luăm frumușani, sunt niște pantalonuți. Putem să ne facem așa, tot albastru. Hai, suntem tot albastru, yeee, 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 a fost tot albastru, yeee, yeee, yeee. N-avem niciun client. Avem două garajuri. Avem două garajuri? What? Avem un garaj aici și încă un garaj, vedeți aici. Ce se află aici, că eu nu știu. Nici măcar nu știu că am două garajuri. Și se află o mașină sport. Da, cât mare poate să fie casa asta? Aici stau clienții. Aici am ținut o marfa. Nu. Hai, ieși. Închide-te. Închide-te. Deci, acesta a fost episodul 1, ce vă spune papa. Eu am fost Aru și acesta a fost primul videoclip. Pa! În episodul următor cred că vom face mulți bani. Și vă urez un tort, bani și tort plăcut. Pa, mai mulți bani!